Astăzi a avut loc la Curtea de Apel București termenul în dosarul prin care am cerut reluarea alegerilor din turul 2, respectiv de acolo de unde au fost oprite în mod abuziv. Nici o instituție nu a putut prezenta dovezi cu privire la ingerințe străine, niciuna. Alături de avocații mei am cerut raportul ANAF cu privire la singura ingerință cunoscută în alegerile prezidențiale, și anume cea a Partidului Național Liberal. Am primit un nou termen de judecată pe data de 13 ianuarie 2025 și vom avea în curând un verdict în favoarea poporului nostru. Tot astăzi am aflat că președintele ilegitim a instaurat un guvern la fel de ilegitim. O haită politică s-a jucat cu democrația și se joacă. Această